Bună ziua, dragi prieteni! Suntem în ianuarie 2025 și debutăm în forță pe canalul CES Pharma un super interviu cu Andrei Bondar, prietenul nostru și un columbofil de top în România și în județul Bihor, un iubitor în special al curselor de 100, 500, 600, cu rezultate foarte bune și, așa cum v-am spus, am decis să începem anul 2025 cu Andrei. Andrei, bine te-am regăsit și în 2025. Ce fac porumbeii tăi? Vă salut! Porumbeii sunt bine. Repaus, am terminat aproape de năpârlit, mai ultima remigă și suntem pe final cu năpârlitul. Avem un lot jucăm doar masculii în 2025 și în sensul ăsta i-am pus și la pereche un pic mai devreme. Să reproducem eventual poate un rând de pui sau ca să și că sunt foarte mulți porumbei iarnici și să-i facem să simtă un pic mai tare atracția de locația asta, mai ales că sunt câțiva care au concurat ca și pui în alte locații. Ok, două întrebări se nasc de aici. Prima întrebare, ce ai făcut ca ei să năpârlească atât de târziu? Ca să am înțeles că ar fi bine, adică și încep năpârlitul mai târziu. Dacă ai făcut ceva special sau pur și simplu s-a nimerit? N-am făcut, am avut 2 ani în care am reprodus de vreme în noiembrie, în 2021-2022 m-am oprit și am intrat pe un ritm mai natural, în sensul că am pus la pereche februarie-martie. La fel, toți puii sunt reproduși din februarie-martie încoace, adică pe ciclul ăsta de reproducție. N-am făcut mare lucru, am concurat 5 etape la pui și am intrat pe administrarea de mâncare chiar foarte bună, bogată în proteine, grăsimi. Partea de Sedo Plus, combinat și cu Tauben Gold și cu vitamine și Magic zilnic din plin. Deci Magic ăsta, eu zic că un pic Magic fiind oferă foarte multă energie, porumbei asimilează foarte mulți nutrienți. Am impresia că grăbește un pic năpârlitul totuși, cel puțin la lotul de zbor am fost pe pana 4 la final. Dar n-a fost chiar un eveniment atât de mare, dar năpârlesc bine, deși hrănim cu o mâncare mai mult carbohidrați, cum e Gabi Van den Aber sau casetul pe care l-am folosit noi. Am înțeles. Și a doua întrebare care deriva de acolo, de ce doar masculii? Viața asta te conduce în multe direcții și atunci timpul ți-e mai limitat. Și suntem într-o conjunctură anul ăsta, că e ultimul an în care concurăm de la această locație și am zis ok, nu avem cum zbura și în femele, nu avem destule, trebuie să mai mutăm din crescătorii și zburăm doar din 2 crescători, da. Și atunci ne ia și mai puțin timp, jumătate de oră dimineața masculii, mai mergem la 2 antrenamente pe săptămână și ne cam facem treaba. Un lot de primul compartiment în care adică jucăm împreună cu Vlad Șuț, părul meu. Eu 15 masculi, la mine vreo 18-20 vor. Ținând cont că este un pic cam frig, o să compresăm puțin întrebările, dar totuși, Andrei, aș vrea să ne spui cu ce porumbei zbori? Porumbei pe care noi îi deținem sunt porumbei în mare parte de general, cu ăștia am început, porumbei Gabi Van den Aber și Gerings. Avem și câțiva pe partea familia Herbots, Ivan, Big Boss, pe linia asta mers destul de bine. La fel, dintr-o femelă, chiar de la tine, reprodusă din fiică Messi, o nepoată care are reprodusă, obținută cu generalul, chiar a dat porumbei foarte buni pe partea asta de demifond și fond. Bună linie. Da, și porumbei Horvat Caroli, chiar avem 2 masculi care au performat foarte bine anul ăsta. Dar sunt niște combinații de jumate Horvat Caroli, jumate cu... Am observat că merg mai bine față de 100% horvați aici, nu știu, la noi poate nu ne știm noi așa de bine ca bătrâni să-i facem să meargă. Dar porumbei super faini ăștia, Horvat Caroli din Ungaria. Porumbei și Arlequins. Am înțeles. Poate ne arăți un pic și în crescătorie câțiva porumbei și vorbim și acolo despre programul de zbor pe care îl folosești. Ok. Am intrat în crescătorie, unde bate vântul mai puțin sau chiar deloc și atunci mediul e mai plăcut. Andrei, descrie-ne un pic programul tău de zbor.
Pentru cei care nu știți sau nu ați urmărit, Andrei și cu Vlad au obținut 18 trofee județene și 3 provinciale la categoriile viteză demifond și general. Fiind, cred, echipa sau tandemul care a luat cele mai multe cupe la aceste categorii la rezultate la un an. Mă refer fără palmares, sper că nu greșesc. La palmares doar 2 sau 1, nu? O singură cupă la palmares. Așa, deci cele mai bune rezultate, să zicem, de la 100 la 500 de kilometri la an. Și atunci și eu sunt curios și cei care ne urmăresc, în mod sigur, vor fi curioși să ne descrii puțin programul tău. Când intri la văduvie, ce mâncare, ce suplimente, cum faci și cum facem să câștigăm. Da, foarte bine, suntem la început de an și în mod normal până la începutul sezonului, din ianuarie până la început de sezon, avem în jur de 4 luni de zile. În intervalul ăsta de 4 luni de zile, pune de 2 ori la pereche. Anul trecut am fost pe 2 perechi de 2 ori ouă, câte 7 zile. Fără pui. Fără pui. Anul ăsta vom încerca și cu pui pentru că avem nevoie să obișnuim la locația asta niște masculi și am vrea să fie cât mai atrași de locație. Astăzi, pregătirea din punct de vedere al motivației sau al setărilor ca și mental, să zicem. Ca și tratamente, facem niște tratamente, în special o dată de trico și o dată de respiratori înainte de sezon, de 5 zile de trico. Asta ne setăm așa ca să fie măcar cu 2 săptămâni înainte de sezon să terminăm tratamentele astea și... Cu 2 săptămâni înainte de prima etapă. Da. Și tratăm și de probleme de clamidia. De ce? Pentru că am făcut și analize și noi de când am renunțat la grătare, există un nivel ridicat de coccidii și coccidiile astea mai potențează și clamidia un pic și celelalte. Cel puțin asta am observat la noi, că avem totdeauna un nivel cât de cât un pic mediu de clamidie și atunci am zis că nu riscăm și tratăm. Cam asta ar fi cu tratamentele, iar de când a apărut Magic, și mulțumesc că l-ai scos, Magic, noi folosim anul ăsta, avem peste 10 litri de Magic, da? Mă laud cu treaba asta. Și asta mă bucur la mat că n-am mai tratat, nu simt nevoie de a trata. La fel și porumbei de la lotul de zbor și pui, toți primesc în extra sezon full, are tot timpul Magic în apă. Și cum se desfășoară o săptămână? Cum faci recuperarea? Cum faci condiționarea? Da, recuperarea, avem Biotix-ul care îl dăm mai mult pe mâncare, nu prea îl dăm în apă pentru că probioticele își pierd eficacitatea după o oră și atunci trebuie să fim de biotic mai mult pe mâncare, electrolit, simplu electrolit pudră de la Chest și cu Magic pe recuperarea asta. Și am mai folosit și caucabamul, probioticul vaz de chefir, ciupercă de apă, care îl dăm în apă, ăla știm că poate să stea în apă. După aceea venim constant cu Magic, intervenim marți și miercuri cu Impact. Așa, și pe final de săptămână dublăm doza de Magic. Și Fly Power cu Healthy, o masă, 2, în funcție de cum simțim etapele că vor veni. Dacă e mai greu, o masă, 2, 3, depinde cât de grea și lungă va fi etapa. Da? Healthy cu Fly Power. Și ai zis că duceți porumbei la antrenament de 2 ori pe săptămână. Da. La ce distanțe? În mare parte, distanță de 45 de kilometri, ne-am găsit un loc aici un pic mai spre sud, ca să urci un pic porumbeii. Am simțit că e nevoie la poziția noastră să facem mai mult de la sud la... Dar e un sud-vest, da. Și dacă am simțit, ne-am mai dus și în Ungaria la un 70-77 de kilometri, 1-2, așa, din când în când. Dar n-am insistat atât de mult anul ăsta pe antrenamente lungi. Și când ajung acasă se văd? Da, se văd. Asta a mers, tot sezonul am lăsat să se vadă, dar așa gradual, câteodată doar închiși pe box, femelele, i-am lăsat și să stea un pic la ei. Da, Dumnezeu ne-a ajutat și parcă, deci a fost o motivare, n-am simțit o cădere așa
Acum au fost la mijloc, noi am jucat 4 etape de viteză, la început 4 la final, la mijloc au fost etapele de demi-fond, fond până la 500. Acolo au fost și etape foarte bune și etape mai slăbuțe, unele, dar nu știm exact, vedem, poate anul ăsta reușim să Corectați etapele mai slabe. Pentru că la demifond nu am fost atât de bun pe cât ne-am dorit. Am avut etape bune pe față și porumbei au legat, de-aia sunt și pe top la general, doar că nu am legat la normă la demifond. Pui, Andrei, cum îi zburați până la ce distanțe? Ce urmăriți la ei? Pui, cel puțin în ce am observat că avem noi, cred că până la 200 de km e ok. Porumbelul să zboare, să se potrivească cu mașina. Am observat în anii în care am zburat 300, 500, nu au fost la fel de bune anii următori. Cel puțin faptul că i-am stresat, s-au pierdut, probabil porumbeii, nu știu, cred că până la 200 pentru noi e ok. Mai ales că la noi focusul nu e atât de tare pe județ pe etapele cu pui, se zboară, dar nu se pune accent pe performanțe la pui. Am putea chiar să nici nu concurăm pui cu asociația, eventual să ne ducem noi să-i antrenăm și să-i ducem noi până la 2-300 de km. Acum am discutat de maturi, am discutat de pui, am înțeles care e focusul sau care e interesul la pui, antrenarea lor și obișnuirea cu mașina și cu ce au de făcut. Reproducătorii, ai spus mai înainte că n-ai dat medicamente la reproducători. Da. Cum așa? Simplu m-am ambiționat de la tine, că tu ai început cu ideea asta și am zis că trebuie să o încep și eu. Anul trecut a fost ultima oară când înainte de vaccinul de salmonella, le-am făcut vreo 5 zile tratament și am dat magic zi de zi la porumbei. Am mai făcut câteva cure de triconatura cu Healthy sau triconatura cu Healthy pe mâncare și tricogo în apă, a fost de regulă cam așa, câteva zile și am dus 5 serii complete crescute la matcă. Tot și-au crescut pui, că n-am avut, anul ăsta o să încercăm sistemul și cu Deutsch. Și am mai reprodus la final de sezon încă de 2 rânduri de ouă, odată am mutat ouăle de la o parte din femele de matcă cu cei mai mulți zburători de la noi. Și la final au mai crescut ei încă un pui, sau puii care i-au avut la matcă. Deci aproape 7 rânduri de ouă, din care doar... Deci cu grijă, cu mâncare bună și cu suplimente de calitate putem spera la... Da, eu cred că magic ăsta te ajută foarte mult să reduci nivelul de tratamente, iar dacă simți că ai probleme în crescătorie și ai câte 1-2 care fac necazuri și se îmbolnăvesc, părerea mea trebuie eliminați. La fel cum am eliminat toți porumbeii care mi-au dat pui cu simptome de ornitoză, simplu, afară, pentru că se transmite în general. Da, în mod sigur asta. Acum, în final de interviu și pentru că ții acest porumbel de ceva timp în mână, o să te rugăm să-l și prezinți. Că sunt sigur că l-ai luat cu un scop când am intrat înăuntru. Da, acest mascul 7701 de 2023 este un mascul pe combinația tatălui, o combinație pe Gabi Van den Abel, un Constantin pe partea de Blixen, un mascul de bază la Gabi și o femelă, Domenic Bedeleanu, o femelă luată de la un columbodrom care de aici de la noi, de la Rad, a fost concurat acolo, mi-a plăcut așa, când mi-am luat în 2020, atunci am luat pe mama acestui mascul, o femelă Charlekens și ceva porumbei, chiar și pe Huiman, să nu putem spate, dar niște porumbei chiar super, un porumbel mediu, nu porumbei foarte mare, comparativ cu alții, o musculatură chiar super fain. Frumos porumbel. Și frate său, un alt frate din seria 2, ăsta a fost locul 4 național, frate său locul 12 național la General Tineret. Și locul 4 la General? General Tineret, locul 4 el. Și locul 1 pe zonă la noi la General, frate său locul 2 pe zonă. Pe provincie? Pe provincie, da. Provincie. Deci unul general provincial. Foarte fain porumbel. Super. Chiar un porumbel deosebit. Andrei, îți mulțumim pentru timpul alocat, pentru informațiile pe care ni le-ai dezvăluit.
te și vă felicit pe amândoi pentru rezultate și pentru munca depusă și pentru porumbeii frumoși pe care îi depuneți. Iar cei care veți urmări acest interviu, așteptăm opiniile voastre în comentarii, pentru că suntem interesați și ce părere aveți voi despre columbofilii pe care îi prezentăm, despre porumbeii pe care vi prezentăm. Felicitări, Andrei, și mulțumesc! Mulțumim frumos de vizită și să aveți un an nou fericit și cu multe împliniri. Salutare!